ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face macrou la cuptor. Pentru preparare ne trebuie 3 pești macrou, o linguriță cu usturoi pudră, o linguriță cu boia dulce, o linguriță cu sare, jumătate de linguriță de sare de lămâie, o linguriță cu cimbru, 30 de ml de ulei de măsline și o linguriță cu piper măcinat. Peste uleiul de măsline adăugăm boiaua, sarea, piperul, cimbrul, sarea de lămâie și usturoiul pudră. Amestecăm bine. Dăm amestecul deoparte. Am aici o tavă care va merge la cuptor cu tot cu macrou. O ungem bine cu puțin ulei. Apoi luăm câte o bucată de pește și o condimentăm. Luăm tava și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 30 de minute, întoarcem peștele și pe partea cealaltă. Îl punem înapoi în cuptor și îl mai lăsăm. După alte 30 de minute, scoatem peștele de la cuptor. În total a stat o oră. Îl lăsăm să se răcurească puțin, apoi îl putem servi. Dacă ați găsit rețeta utilă, vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să dezvolt canalul și să vă aduc constant rețete noi. Abonându-vă, veți primi notificări despre fiecare noutate. O zi excelentă să aveți!